Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați venit la o nouă ediție emisiunii Realitatea la zi. Iată-ne din nou față în față cu dumneavoastră, cu o nouă temă și bineînțeles cu un nou invitat. Așa că îi spunem bun venit domnului Mihai Dumitrașcu, pastor al Bisericii Pentecostale Emanuel din Galați și președintele Comunității Regionale Pentecostale Constanța. Mihai, frate Mihai, domnule pastor, bine ați revenit! Bine v-am regăsit, mulțumesc foarte mult, Cătălin, pentru invitația pe care mi-o faci și dăm voie chiar de la început să spun că apreciez foarte mult că în mijlocul multor mesaje și voci care se fac auzite în perioada aceasta, tu prin ceea ce faci săptămână de săptămână aduci un plus valoare și ești mai mult decât bănuiești eficient în ceea ce presupune zidirea trupului lui Hristos, dar mai mult decât asta, transmiterea unui sistem de valori într-o lume care, din păcate, și l-a pierdut. Felicitări! Mulțumesc, domnul Mihai! Dumnezeu ți-a pus pe inimă să spui cuvintele astea. Zic că vine un moment foarte potrivit și dacă tot ai deschis subiectul acesta înainte de a intra în tema noastră, vă spune că uneori am senzația, sau să zic așa, slăbiciunea aceasta omenească de a crede că ceea ce facem noi aici, ceea ce fac, nu e de folos. Practic, ofer niște lucruri de care oamenii poate n-au nevoie, poate îi plictisesc. Ai văzut că materialele sunt din diverse domenii. Ceea ce e bine de altfel. În seara aceasta o să lăsăm conflictul din Israel, o să lăsăm, știu eu, politica americană sau tot ce înseamnă ideologia aceasta de gen sau căsătoriile dintre persoane de același sex, subiecte pe care noi le tratăm destul de des și vom discuta cu totul altceva. Vom vorbi o chestie care este clar legată de educație și despre viața de formare a unui om, a unui tânăr. Așa că îți mulțumesc pentru încurajarea pe care ne-ai făcut-o. E binevenită într-un moment potrivit. Cu mare drag. Și Dumnezeu să lucreze aici la noi, în inimile noastre și apoi să ne ajute să ducem lucrarea aceasta cu bucurie și cu tot ce trebuie la bun sfârșit. Recunosc și trebuie să spun încă o dată că știu că e chemarea lui Dumnezeu și tocmai de aceasta mi-e teamă să iau vreo decizie greșită. Și când zic greșită, tu știi la ce mă refer. În sensul acesta de a, în virtutea a dezamăgirilor sau slăbiciunilor, să fac sau să renunț, știu, să fac un pas înapoi sau să renunț în totalitate. Nu cred că e cazul acum, așa că, stimați prieteni, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru rugăciuni, pentru încurajări, slavă Domnului că suntem împreună și ne putem sprijini unii pe alții, așa și cum tu ai făcut-o, Mihai, în seara aceasta. Slavă Domnului! Hai să ne uităm puțin la tema din seara aceasta. Am numit-o noi mentorarea, un model informat de instruire. Și de ce am ținut neapărat să discutăm despre asta? Pentru că deja se știe în spațiul public, cel puțin în spațiul public evanghelic, că Mihai Dumitrașcu, pastor Mihai Dumitrașcu, este un om care de-a lungul timpului s-a ocupat și se ocupă de tot ce înseamnă pregătirea pe tema aceasta a leadership-ului, a mentorării, a antrenării ucenicilor. Ai predat, ai susținut foarte multe cursuri împreună cu alți colegi și aș spune că ești un specialist în domeniul acesta, ceea ce înseamnă să iei pe cineva și să-l formezi așa pas cu pas, să-l înveți, să devină la rândul lui un alt mentor pentru ceilalți. Așa că hai să discutăm despre ceea ce înseamnă mentorarea ca model informat de instruire. Este o categorie, să spunem, de discuții care nu se predică la amvon, deși am putea să o facem. Cred că sunt o grămadă de pasaje din Sfânta Scriptură de la care am putea pleca și în Scriptură sunt o mulțime de exemple de mentorare, dar cel puțin în cercul acesta de pregătire internă, da, pe care și tu o faci și alții o fac, putem să învățăm și mai ales să înțelegem procesul acesta de instruire. De instruire cred că nu putem spune că n-avem nevoie și noi și toți ceilalți învățăm până murim, asta e viața. Așa că hai să o luăm așa pas cu pas să vedem cum vezi tu procesul acesta de mentorare, mai ales în instruirea pe care cu siguranță o avem cu toții nevoie.
Da, mulțumesc pentru prezentarea ta, Cătălin. Trebuie totuși să menționez faptul că nu mă văd nici de cum un expert, ci mai degrabă mă văd o persoană care, în timp ce călătoresc în procesul acesta al formării continue, invit și pe alții în călătoria aceasta și, într-un context relațional, ne sprijinim unul pe altul în dezvoltarea noastră. Dacă ziceai că astăzi nu vorbim de conflictul dintre Israel și palestinieni sau din politica americană sau din altă parte din lumea asta, poate că e bine să ne îndreptăm asupra conflictelor din interiorul nostru, oameni credincioși sau slujitori în Biserica lui Hristos. Ei, în acest context vreau să aduc în atenție faptul că formarea noastră spirituală trebuie să fie continuă și ea trebuie să urmărească dezvoltarea interioară a liderului slujitor. Când vorbesc despre dezvoltarea vieții interioare, am în vedere câteva lucruri de bază. În primul rând, pe verticală, acea relație puternică, autentică cu Dumnezeu, proaspătă și caldă. În al doilea rând, am în vedere dezvoltarea caracterului cristic, acelor trăsături pe care Dumnezeu se așteaptă să le aibă un om care umblă cu Dumnezeu, un om care este chemat la rândul lui să slujească. În al treilea rând, am în vedere dezvoltarea acelor convingeri interioare suficient de puternice care să ne permită să luptăm pentru o cauză nobilă. Și nu în cele din urmă, dezvoltarea unui sistem de valori. Sunt acele lucruri, mă rog, e general spus lucruri, dar sunt acel ceva pentru care sunt gata să-mi dau viața. Ori un slujitor presupune să aibă foarte clar care este sistemul lui de valori. Bun, asta este formarea spirituală de care trebuie să aibă parte fiecare credincios și la un moment dat fiecare slujitor, fiecare lider în faza lui incipientă. Dar apoi există ceea ce se poate numi formarea pentru slujire. Dincolo de dezvoltarea omului meu interior, care este esențială și este temelia, am în vedere acea formare care privește spre dezvoltarea abilităților de conducere. Asta înseamnă că am nevoie de anumite competențe, de anumite practici pe care trebuie să le pun în valoare, să le cultiv, să le dezvolt. Apoi mă uit la înzestrarea spirituală pe care Dumnezeu mi-o dă. Mi-o dă prin Duhul pe care îl pune în mine, prin ceea ce El a așezat în persoana mea, în persoana noastră ca slujitori. Și apoi, când vorbim de această formare pentru slujire, este foarte important să avem o perspectivă biblică asupra slujirii, care ne va ajuta pe fiecare dintre noi să fim eficienți în chemarea pe care Dumnezeu ne-a făcut-o. Și aș mai adăuga, dacă îmi mai permiți, nu vreau să monopolizez doar eu, ci cred într-un dialog, că mai putem vorbi și de acea formare strategică. E ceva ce vine din partea lui Dumnezeu și are în vedere destinul sau scopul liderului, chemarea specifică pe care Dumnezeu i-a făcut-o. Și în sensul acesta, Dumnezeu aduce în viața noastră anumite călăuziri specifice. E modul în care El ni se revelează la un moment dat, prin care începem să discernem care este voia Sa cu privire la viața noastră. Apoi, tot aici, la formarea strategică, avem în vedere focalizarea slujirii noastre. Nu putem face orice, ca și cum tragi cu pușca, cu alice, da? Oriunde se duce ceva, atinge o țintă. Nu, ci începem să înțelegem chemarea noastră, înzestrarea noastră, pasiunea noastră, dedicarea pe care Dumnezeu a pus-o în noi și ne focalizăm pe acel lucru specific pe care El ne-a chemat să-l facem. Și apoi aș menționa tot aici la formarea strategică faptul că în viața noastră avem parte de anumite evenimente marcante pe care Dumnezeu le îngăduie, care la rândul lor vin să ne ajute să pricepem direcția spre care se îndreaptă slujirea noastră.
Foarte important și mă bucur că ați început cu partea aceasta de formare, pentru că dacă ne uităm în Sfânta Scriptură la oamenii pe care Dumnezeu i-a chemat, până la urmă, fiecare dintre noi avem propria chemare și în chemarea aceasta au fost câteva personaje, câteva oameni foarte importanți. Și ne uităm doar la Sfânta Scriptură, da, ca să fim, să spunem așa, într-un cadru deja validat, da? Nu vorbim de persoane contemporane, hai să ne uităm direct în vechime la ceea ce a făcut Dumnezeu atunci când a chemat oamenii. Pe lângă chemarea aceea pe care a făcut-o și cred că nu a surprins pe nimeni sau poate chiar a surprins, să vedem că Dumnezeu la un moment dat a chemat oameni total nepregătiți, total neantrenați, oameni care poate în viziunea lui Dumnezeu în momentul respectiv reprezentau un material, o materie primă modelabilă, da? Dar ceea ce face Dumnezeu, și aici vreau să discutăm puțin, este după chemarea aceasta măreață pe care o face, mai face ceva. Doamne, pe fiecare dintre aceștia îi antrenează, îi pregătește, îi instruiește și mă gândesc de ce e nevoie Dumnezeu să facă aceasta. Pentru că dacă Dumnezeu ar fi vrut să facă, ar fi putut să facă singur. Are o mulțime de îngeri, dar totuși Dumnezeu alege să facă chemarea aceasta unui om care este nepregătit, poate nu e nici bun vorbăreț, da, nu e un om care vorbește, nu e nici antrenat să facă lucrarea, dar iată că niște oameni pur și simplu neinstruiți în mâna unui Dumnezeu, Dumnezeului celui viu, poate să facă ceva extraordinar. Și hai să vorbim puțin despre partea asta de pregătire. De ce Dumnezeu hotărăște să facă lucrul acesta? Da, e foarte important. Da, Dumnezeu cheamă în procesul șlefuirii, instruirii, antrenării, cum ai spus tu, Cătălin, acei oameni asupra cărora a pus o chemare foarte specială. Mă rog, mi-a plăcut foarte mult un citat pe care l-am văzut. Unii îl atribuie lui Moody. Nu sunt sigur dacă el este cel care pentru prima dată a menționat acest lucru, dar spune cam așa. Moise, dacă tot vorbim despre un personaj istoric, de la care avem de învățat foarte multe lucruri de altfel, Moise pentru 40 de ani a crezut că este cineva, în engleză somebody, da? Următorii 40 de ani, Moise a realizat că este nobody, este un nimeni, pentru că este experiența pustiului, da? Ca în următorii 40 de ani, de la vârsta de 80 de ani până la 120 de ani, Moise să realizeze ce face Dumnezeu cu cineva care crede la un moment dat că este somebody, cineva, dar descoperă că nu este, că este de fapt un nimeni, un nobody, și se lasă în mâna lui Dumnezeu. La Moise lucrurile sunt foarte interesante dacă este să rămân la personajul acesta. Primii 40 de ani sunt ani în care el are parte de o educație foarte bună. Trăiește în casa lui Faraon, bănuiesc că a avut acces la cele mai bune universități, cei mai buni mentori, dacă tot vorbim despre capitolul acesta, cei mai buni instructori, cele mai bune cadre de formare. Și din punct de vedere intelectual, contextul acela l-a ajutat enorm de mult pe Moise. Dar e foarte interesant cum citim în Faptele Apostolilor, capitolul 7, în discursul pe care îl ține Ștefan înainte de a muri sub ploaie de pietre, cred că e versetul 25, unde spune despre experiența la 40 de ani a lui Moise, când probabil că vă amintiți că a simțit că are viziune, era puternic, știa ce vrea și încearcă să rezolve o problemă foarte importantă, da? Și comentează Ștefan spunând: credea că Dumnezeu l-a trimis. Da, Dumnezeu l-a chemat pe Moise, dar nu era terminată instruirea lui. Avea nevoie de o altă universitate, cea a pustiului, în care el trebuia să cultive dependența de Dumnezeu, modelarea caracterului. Și de la un om care se avea pe sine în centru, care era puternic, știa ce vrea, iată-l la sfârșitul acestei educații informale de data aceasta, da? De care îi face Dumnezeu parte, când Dumnezeu de data asta chiar îl cheamă, în Exod capitolul 3 citim lucrul ăsta, e interesant dialogul, Dumnezeu spune lui Moise:
Moise, am auzit strigătul poporului meu, robii, atâția ani, 400 de ani. Și parcă îl văd pe Moise spunând, Doamne, cred că Tu ai o dificultate cu auzul. Eu am auzit acum 40 de ani, am văzut cu ochii mei condiția în care sunt. Am vrut să fac ceva, ție îți trebuie atât de mult, la care îmi place să parafrazez, să spun, nu Moise, eu am știut dintotdeauna, problema n-a fost niciodată la mine, problema a fost la tine, că tu nu erai pregătit, tu aveai impresia că ești pregătit, că ești instruit, că ești format, dar încă nu ai ajuns la stadiul în care, să spun, a venit vremea în care să conduci poporul ăsta spre ieșirea din Egipt. Ei, dar acum te chem, a venit vremea în care cred că educația ta este suficientă, nu-i sfârșită, pentru că vei mai petrece ceva timp aici prin pustiu și vei învăța multe lucruri cu privire la cum se conduce un popor, dar este suficientă încât eu să îți pot oferi poporul meu spre a-l conduce. Ei, după ce ne-am uitat la personajul ăsta istoric, de la care avem foarte multe lecții de învățat atunci când vorbim de conducere, leadership, mentorare și așa mai departe, putem trage câteva concluzii pe care le vedem de altfel și în viața noastră, astăzi, aici, în secolul 21. Și anume, când vorbim de instruire, ea poate îmbrăca forma formală. Da? Urmărești un curriculum. Un curriculum care în cele din urmă te duce la obținerea unei diplome, termină o universitate, un colegiu biblic, un seminar, ai o lucrare de licență, te califici, ești acreditat și ai terminat o perioadă importantă de instruire. Asta este instruirea formală. Dar întâlnim de asemenea instruirea non-formală, unde nu ai un curriculum, unde nu te duci zi de zi sau săptămână de săptămână la școală, ci este neperiodică, focalizată mai degrabă această formare non-formală pe slujirea la care te găsești. Acolo ești ajutat să-ți dezvolți abilitățile necesare slujirii și căpătării perspectivei corecte cu privire la ce trebuie să faci în acea vreme. Asta poate lua forma unor ateliere, workshop-uri, nu cum zicem noi, tot mai mult împrumutând din engleză, conferințe, seminarii, instruiri pe termen scurt. Dar mai există o altă formare și anume în ceea ce se numește cadrul informal sau învățarea la locul de muncă, cum ar fi ucenicia, internship-ul. Aici intră mentorarea. E acea învățare prin observare. Și un lider, un slujitor, ar trebui să aibă parte de toate cadrele acestea, să nu neglijeze nici unul dintre ele, dar trebuie să țină cont că odată ce se termină cadrul formal, viața de slujire trebuie să rămână ancorată în acel context potrivit în care el să continuă să crească. Se spune că undeva tendința noastră este ca pe la 40 de ani să ne plafonăm și datorită faptului că am învățat anumite lucruri, am căpătat o anumită experiență, să considerăm că nu prea mai avem ce învăța și cumva să aplicăm din ceea ce știm până la acel moment, dar lucrul ăsta ne privează de foarte multe beneficii, pentru că vom rămâne blocați și de aceea eu vreau să încurajez orice lider, așezați-vă, e important să ne așezăm în contexte în care suntem forțați cumva să ne depășim limitele, să continuăm creșterea noastră, dezvoltarea noastră, iar mentorarea, subiectul pe care îl abordăm în această zi, este de fapt modul în care noi putem să continuăm instruirea noastră informală. Așa este foarte bine, mai ales că, să spunem, inerția aceasta pe care noi o avem, la un moment dat, viața devine o rutină, știm ce să facem cam în fiecare zi, dacă suntem implicați într-o anumită lucrare sau poate știu eu, într-o anumită activitate cu familia, cu serviciu, de la o vârstă, de pe la jumătatea vieții încolo, începe să devină așa o stare normală și lucrurile merg de la sine. Un exemplu pe care tocmai l-am discutat și cel mai mult este că tocmai atunci, după o perioadă din aceasta, a avut o transformare într-un moment în care îi spune că nu mai are nimic de făcut și nu mai poate fi util pentru Dumnezeu. Acum, dacă tot vorbim despre capitolul ăsta, pentru că este
să știu, poate dificil sau greu de înțeles pentru unii lideri, pentru unii oameni în floarea vârstei, oameni care ar mai putea da mult în lucrarea lui Dumnezeu în mod special și care își permit să stea, să se așeze la, așa, la starea de odihnă spirituală. Haideți să vedem câteva motive pentru în care ar trebui să ne dăm silința, folosesc terminul acesta pe care îl spune și Sfânta Scriptură, să ne dăm silința să facem ceva în plus față de ceea ce am făcut până atunci. Eu cred că viața pe care o trăim este atât de provocatoare, ne oferă atât de multe surprize, suntem nevoiți să facem atât de multe schimbări, unele chiar foarte rapid, încât tot timpul e ceva de făcut sau tot timpul e ce de făcut. Adică vă rog să mă credeți, așa să o spun de multe ori și soției mele, când mă uit în jurul meu, văd numai treabă, numai de făcut. Ar mai trăi, nu știu, aș face o grămadă de lucruri, dar asta este, am doar 24 de ore ca și dumneavoastră. Și atunci, hai să vedem, care ar fi motivele? Ce le spune unui prieten, unui slujitor, unui coleg de slujire? Omule, de ce ar trebui? Care ar fi imboldul ca respectivul să totuși să-și dorească să mai facă un pas, să meargă puțin mai departe? Da, o întrebare foarte bună, Cătălin. Pentru că nu vrem să ne plafonăm și pentru că plafonarea despre care am făcut referire ceva mai devreme poate deveni obstacolul care împiedică sfârșirea cu bine a lucrării noastre, trebuie să vedem mentoratul ca fiind un mijloc esențial de instruire informală. Spuneam că noi trebuie să ne așezăm în astfel de contexte, ori o rațiune pentru care avem nevoie de mentor în viața noastră este că noi trebuie să ne continuăm instruirea. În al doilea rând, aș sublinea faptul că societatea în care noi trăim se schimbă în timpul vieții noastre. Și lucruri pe care le-am făcut foarte bine, poate la începutul slujirii noastre, la mijlocul ei, ca să nu vorbesc de sfârșitul ei, s-ar putea să trebuiască să le fac diferit pentru că mă adresez altcuiva. Societatea nu mai seamănă cu ceea ce, cum arăta ea atunci când eu, spre exemplu, mi-am început slujirea. Și apoi, nu în cele din urmă, avem nevoie de mentor, de relații de mentorare, deoarece, din păcate, spun asta cu durere, puțin lideri sfârșesc bine. Cei mai mulți, două treimi, spune Bob Clinton de la Fuller Theological Seminary, două treimi dintre lideri sfârșesc rău. Asta nu înseamnă că își pierd mântuirea toți, cei două treimi, dar printre ei, unii ajung să se plafoneze, cum am menționat, sau nu își pun în valoare potențialul pe care Dumnezeu l-a pus în ei. Așa că fiecare dintre noi trebuie să ne forțăm pe noi înșine pentru a rămâne ancorați, legați de oameni care ne pot ajuta să continuăm dezvoltarea noastră. Așa este. Știți de ce? Iar mă întorc la Sfânta Scriptură. Știi? Chiar dacă n-aș vrea să fie o discuție 100% teologică, am spus că în Sfânta Scriptură găsim o grămadă de exemple. Mi-aduc aminte și asta are legătură și cu definiția mentoratului. Există un moment în care în viață de unii singuri ne ducem la medic sau putem să mergem pe picioarele noastre, dar sunt și momente în care nu ne mai putem duce sau ne duc alții. Da? Suntem atât de grav bolnavi sau știu, suntem atât de bătrâni încât nu ne mai putem deplasa și cineva trebuie să ne ia. Mi-aduc aminte de cei patru care au luat pe bolnavul acela, pe patul acela, pe targa aceea și l-au dus în mijlocul, prin mijlocul mulțimii, acolo unde Domnul Hristos era, prin acoperișul casei. Și mă gândesc că la procesul ăsta de mentorare e posibil ca uneori să vedem de unii singuri, domne, am nevoie să fiu mentorat, am nevoie de cineva să mai îmi dea un imbold, să mă ducă puțin de mână, să stea alături de mine, dar câteodată, să știți, sunt atât de înconjurat, atât de prins, nu știu, de orice, da? Astfel încât nu mai simt nevoia aceasta, mă duc în jos încetul cu încetul și nu observ sau nu accept sau nu recunosc starea în care sunt și automat ajungem în starea de care vorbeați și anume că voi sfârși rău la un moment dat. E, atunci intervine, ar trebui de fapt să intervină grupul, știu, colegi, frați, familia, oameni care știu chemarea ta sau știu ce ai făcut multe înainte și știu poate și recunosc și potențialul pe care
îl ai dacă te-ai pune la dispoziția lui Dumnezeu. Și atunci e cineva care să te ia să zică cu clopoțelul, trezește-te, hai să o luăm pe, hai să facem altceva, hai să încercăm și asta. Cum vezi lucrurile? Da, e bună sublinierea pe care tocmai ai făcut-o. Avem nevoie de alții și de aceea, dacă ar fi să definim cumva în termeni simpli ceea ce este mentorarea, am putea spune așa, un mentor este un ajutor, cineva care la un moment dat este lângă noi și care ne ajută. Am putea adăuga la imaginea asta faptul că mentorarea are loc atunci când o persoană ajută o altă persoană să se dezvolte. Presupune, procesul acesta presupune împărtășirea cu celălalt a unor resurse, resurse care în cele din urmă îl vor împuternici, îl vor ajuta. Așa că mentorii din viața noastră pot face câteva lucruri foarte importante. În primul rând, să ne învețe acele lucruri de bază necesare vieții creștine. Ne învață să ne rugăm dacă suntem la începutul credinței, să citim Scriptura, să medităm asupra ei, să o memorăm, să o aplicăm la viața noastră. Ne învață cumva practicile, disciplinele necesare pentru viața noastră creștină. Apoi ne ajută mentorul să aprofundăm viața creștină. Nu ne oprim doar la faptul că am crezut în Iisus Hristos, lucru esențial de altfel pentru mântuirea noastră, ci dezvoltăm o relație cu El, procesul acesta de ucenicie. Apoi, mentorii ne învață să facem anumite lucruri. Cum depunem mărturie, da? Cum ne spunem mărturia vieții noastre, ce a făcut Hristos în noi, sau cum mă specializez în a studia Biblia, a face exegeză pe textul Scripturii și așa mai departe. Și nu de puține ori, mentorii sunt lângă noi pentru a ne oferi sfatul potrivit, pentru a depăși acele situații grele, confuze prin care trecem, că la urma urmei, viața noastră este formată și din momente de criză, momente de izolare, momente de pustiu, momente când nu mai știi spre ce să te îndrepți. Ei, mentorul este esențial în acel moment, sfatul lui s-ar putea să aducă acea perspectivă, acea lumină de care avem nevoie ca să ne putem continua slujirea noastră. Așa că să nu neglijăm niciodată ceea ce poate să aducă un mentor în viața noastră. Și dacă îmi dai voie să închei bucățica asta, Cătălin, aș aduce aici o definiție mai extinsă a ceea ce presupune mentorarea. În primul rând aș spune, mentorarea este un proces. Nu se întâmplă, nu este un eveniment care are loc odată și s-a încheiat. Este un proces, este nu orice proces, ci este unul relațional. Se întâmplă în contextul relațiilor. Ei, în cadrul acestui proces relațional, o persoană pe care o numim mentor, care este de obicei mai matur și nu numai, dar în general îl numim mentor, împuterniciște o altă persoană prin faptul că împărtășește cu aceasta resursele la momentul potrivit. Ei, acele resurse pot produce un impact semnificativ care să-l ajute să devină foarte eficient atât în umblarea lui cu Domnul, cât și în ceea ce presupune slujirea pe care trebuie să o facă. Excelent. Deci ca să înțelegem procesul, mentorarea include o relație între două persoane, cineva matur și cineva mai la început, cineva care se lasă modelat cu ajutorul persoanei care noi îi spunem mentor. Deci o relație foarte, foarte strânsă. Și aici chiar mă duc la Sfânta Scriptură, mi-aduc aminte de Pavel și Timotei și mai sunt și alții care au trecut prin procesul acesta. Haideți să ne uităm puțin așa, dacă am putea categorisi, dacă am putea împărți tipul acesta de mentor, că până la urmă fiecare om are abilitățile, darurile pe care Dumnezeu i le-a pus în inimă. Și dacă ar fi să facem așa, o împărțire a tipului de mentori, ce am putea spune? Da, mulțumesc. E important să înțelegem că în viața noastră
Ar trebui să avem mai mulți mentori și nu trebuie să ne facem griji dacă un mentor nu este pentru tot restul vieții, ci este pentru o anumită perioadă și este ok dacă se încheie o anumită relație, pentru că s-ar putea ca Dumnezeu să ne mute la un alt nivel unde avem nevoie de alți mentori. Deci dacă privim viața noastră ca un proces, ca o călătorie, ca un mod în care Dumnezeu dezvoltă în permanență ființa noastră spirituală și nu numai, atunci putem să vedem la primul nivel, poate făcătorul de ucenici, sau cum traducem noi puțin, poate forțând din engleză, ucenicizatorul, da? Este cel care mă ajută să dezvolt acele practici fundamentale vieții mele de credință, umblarea mea cu Domnul. Mă ajută să-mi stabilizez viața de credință. Apoi, un altul este ceea ce se numește ghidul spiritual. Este cel care e alături de mine și mă ajută să îmi evaluez viața spirituală, dându-mi cumva sprijinul de care am nevoie ca eu să mă maturizez. Apoi am antrenorul sau coachul, cum se folosește destul de des în limbajul de specialitate, care vine și mă ajută să dezvolt diverse tipuri de abilități. Deci am nevoie de mai mulți coaches, da? Ca să pot dezvolta mai multe abilități în viața mea. Apoi, un alt tip de mentor este consilierul. Este cel care îmi oferă sfaturi, care mă ajută să am o perspectivă corectă, biblică, asupra situațiilor, asupra nevoilor mele, asupra lucrării. Apoi este mentorul învățător. Este cel care este o resursă, primesc tot felul de cunoștințe de la el, care slujesc nevoilor mele. Apoi aș menționa și mentorul sponsor. Este cel care mi oferă sprijin, protecție în dezvoltarea carierei mele, slujirii mele. Îmi oferă resurse pentru a putea să mă dezvolt. Apoi există așa numitul model contemporan. Mă uit și văd în carne și oase oameni pe care vreau să imit, mă inspiră valorile lor, caracterul lor, slujirea lor, personalitatea lor. Toate acestea mă determină pe mine să-mi doresc să imit acea persoană. Ăsta e modelul contemporan. Dar tot aici aș menționa modelul istoric. Ne-am uitat la Moise, spre exemplu, în dialogul acesta, dar ne putem uita la mulți alți oameni valoroși care și-au încheiat activitatea, lucrarea pe pământul acesta și pot să mă uit la biografiile lor, pot să mă uit la slujirile lor și să văd acolo valorile care l-au animat pe acel cineva și care de asemenea pot fi o inspirație pentru mine. Și nu în cele din urmă, de o foarte mare importanță, este în contextul acesta al mentorării revelația divină. E acea intervenție care vine supranatural de la Dumnezeu. În momente cruciale, El alege cumva să ne dea acea direcție, să ne ridice câteodată, să ne deschidă ochii, să ne lărgească perspectiva și toate acestea pentru a ne putea atinge destinul pe care Dumnezeu ne l-a dat fiecăruia dintre noi. Dacă merg un pic mai departe, aș putea spune că mentorii ăștia la care am făcut referire până acum îi putem încadra în trei categorii. Avem ceea ce putem numi noi o mentorare activă, mentor care trebuie să fie foarte activ în viața noastră, cum ar fi făcătorul de ucenici, da? Sau ucenicizatorul, ghidul spiritual, coachul. Ăștia sunt foarte activi. Apoi sunt alții care, ocazional, din când în când, intervin în viața noastră, nu au un aport tot atât de puternic ca și cei din prima categorie, de la mentorarea activă. Și aici, la mentorarea ocazională, am în vedere consilierul, învățătorul, mă duc la Cluj să mă întâlnesc, spre exemplu, cu fratele Beni Fărăgău, care este un erudit, mă așez acolo în bancă, la conferința, seminarul lui și învăț, mă... El este o resursă pentru mine, este învățătorul meu sau sponsorul. Intră în aceeași categorie de mentori ocazionali. Și apoi există o mentorare pasivă. Deci nu fac eu mare lucru, nu sunt
extrem de intențional. Dacă la mentorarea activă sunt foarte intențional, la mentorarea pasivă sunt destul de relaxat. Dumnezeu aduce în viața mea modele contemporane, mă uit la modelele istorice și am parte de revelația divină atunci când El hotărăște și cum hotărăște El. Și sunt mulțumitor pentru lucrul acesta, vorbind acum de viața mea personală și de modul în care El a ales din când în când să-mi reveleze ceva din planul Său cu privire la viața mea. Extraordinar, foarte frumos prezentat și să zic, împărțirea aceasta chiar îmi place, pentru că dacă stăm să ne uităm în viețile noastre și cei care am trecut prin procesul acesta de mentorare, vom vedea că la un moment dat anumite persoane au avut anumite roluri în viața noastră, pentru o perioadă. Și Dumnezeu, Corect. într-adevăr, se folosește, Dumnezeu lucrează în viețile noastre, dar Dumnezeu lucrează prin oameni. Da? Și prin oameni. Și se folosește de diverse oameni cu abilități speciale ca la un moment în viață să ne puncteze, să ne îmbunătățească, să ne dea o direcție și personal, dacă fac exercițiul acesta, pot să numesc câteva persoane foarte vizibile atunci în viața mea, care într-adevăr au avut un impact și m-au călăuzit, să zic, într-o anumită direcție. Mihai, trebuie să discutăm un aspect sensibil. Spun așa, trebuie să ne gândim și la aspectul acesta. Înainte de a ne apropia de încheiere, trebuie să tratăm și subiectul acesta. Noi, când vorbim despre mentorare și despre relația aceasta a mea ca ucenic și recunoașterea unei alte persoane terțe, da, care îmi dorește binele și care vrea să mă învețe, să mă ajute să merg mai departe, există și procesul acesta de a da socoteală, ceea ce nu ne place de niciun fel. Poate nici mie, nici altuia, dacă suntem, nimănui nu-i place să dea, să fie tras la răspundere atunci când greșește sau atunci când, dacă într-adevăr este un om 100% pocăit, întors la Dumnezeu, nu va avea niciodată problema asta. Dar firea, trebuie să ne uităm puțin la firea aceasta pe care încă o avem și cu care ne luptăm. Apropo de lupta pe care ai zis-o, o avem noi cu noi înșine. E, toate bune și frumoase. Procesul de mentorare are atât de multe lucruri, atât de multe beneficii. Dar există și partea aceasta în care mentorul din când în când ne mai atrage atenția și, bineînțeles, omul când îi se trage atenția, nu-i cade bine. Ce părere ai despre și aspectul ăsta? Eu cred că în momentul în care vorbim de dare de seamă în contextul relațional, lucrul acesta este mult mai ușor de primit decât într-un context instituțional sau ierarhic superior. Hai, Cătălin, pentru o clipă să reducem la viața de familie, da? Amândoi suntem tătici, avem copii. Ei, noi putem să ne ajutăm copiii noștri să le transmitem adevărul sau chiar disciplinarea. Dar dacă o facem într-un context al dragostei, un context al relațiilor, copiii noștri vor primi de la noi. Dacă lipsește contextul relațional, eu pot să am tot adevărul, să-l proclam, dar copilul meu nu-l va primi. S-ar putea ca, în loc să obțin ceea ce-i de dorit, să observ că la el se naște rebeliunea, amărăciune, se simte respins, izolare și așa mai departe. Când vorbim de mentorare, e foarte important. Mentorarea are loc într-un context relațional. Când transmiți sentimentul celuilalt că îl iubești, că îți pasă de el, celălalt mai ușor va primi sfatul sau va fi mult mai deschis să dea seama, să dea socoteală despre ceea ce face, decât dacă este un cadru rigid, cum spuneam, instituțional, legalist, așa, atunci vom produce farisei, oamenii vor spune ceea ce știu că noi vrem să auzim, noi vom trăi cu impresia că chiar au priceput, dar de fapt nu se întâmplă nimic. Aici avem în vedere ceva care are rol transformator în viața noastră. Poate că aici ar fi bine să menționez faptul, Cătălin, că în viața noastră ar trebui să fie o constelație de lideri. Adică, pe lângă faptul că sunt diferiți mentorii pe care îi avem în viața noastră,
ei pot fi văzuți și dintr-o altă perspectivă, și anume avem niște lideri care sunt deasupra noastră, cei de la care primim ajutorul, da? Eu, de obicei, cel care e deasupra noastră este o persoană mai experimentată, mai cunoscătoră a vieții creștine, care se pleacă spre celălalt să-l ajute, da? Dar există și un ajutor pe care îl primim de la cei care sunt la același nivel cu noi, din lateralul nostru, da? Este modul în care noi ne raportăm la alți lideri creștini, cu care suntem colegi în umblarea creștină. Ei, dezvoltăm acele relații în care ne purtăm de grijă unul altuia, ne încurajăm unul pe celălalt, ne ajutăm în dezvoltarea perspectivei. Acești mentori laterali despre care vorbesc acum oferă uneori cea mai puternică dare de seamă privind eșecurile din viața unui lider, să știi. Pentru că noi ne simțim mai acceptați, devenim mai transparenți cu aceștia, nu-i simțim că-s deasupra noastră, cumva vorbesc de undeva de sus, ci sunt colegii noștri, sunt colegii care fac același tip de slujire în alte contexte, dar avem și pe colegii noștri care sunt chiar în sânul aceleași organizații, aceleași biserici, aceleași misiuni. Și apoi, nu în cele din urmă, noi la rândul nostru trebuie să avem pe alții dedesubt, cărora le oferim noi, pe care îi ajutăm să crească. Liderul creștin, de fapt, trebuie să fie în permanență într-un context în care primește și dă. Uite, eu am aici o carte pe care mi-am pus-o special. De fapt, dacă îmi dai voie, vreau să prezint câteva cărți. Chiar te rog. După cum fierul ascute fierul, de Howard Hendricks. E o carte pe care eu o recomand liderilor și nu numai liderilor, ci oricui dorește să se dezvolte. Un gând, spre exemplu, care mi-a plăcut la Howard Hendricks, care a fost directorul centrului de leadership de la Dallas Theological Seminary, eu spune cam așa: ai nevoie de mentori în viața ta, nu te aștepta că ei te vor căuta pe tine. De obicei, oamenii aia sunt foarte ocupați, tu trebuie să-i cauți și să faci tot posibilul pentru a ajunge la ei. Dar printre cărți am una care vorbește de 11 relații de mentorare pe care ar trebui să le avem în același timp în viața noastră. Și autorul acestei cărți vine și spune cam așa: uite, trebuie să ai un etru în viața ta, relația dintre socrul lui Moise și Moise, da? Relația tip etro-Moise îți spune: ei, ceea ce faci e greșit. Te omori și pe tine însuți și poporul, nu se face așa conducere. Dar de asemenea ai un Barnaba. Barnaba, care este cumva un mentor lateral, unul care te îmbărbătează, te încurajează, te sprijină, este cu tine atunci când traversezi momentele grele. Ai un învățător de la care primești, un erudit, un Pavel, un Petru, da? Om sub a cărui autoritate spirituală te așezi și de la care ești gata să primești. Ai un Nathan, pe profetul Nathan, spune el, care vine și spune, așa cu degetul arătător: tu ești omul acela, oprește-te, nu mai trăi în felul acesta, păcătuiești împotriva lui Dumnezeu. Ei, dar ai nevoie în același timp, în constelația aceasta de mentori, ai nevoie, spre exemplu, de un Timotei în care să te investești. Da? O să văd pe care dintre ei am scăpat eu aici, pentru că mie îmi place foarte mult. Cartea asta m-a ajutat să-mi lărgesc perspectiva. Zice că ai nevoie de o Debora, da? Spre exemplu, Debora este cea care îți apără spatele. Cine îți apără ție spatele? Cine este în lupta ta spirituală cei care mijlocesc pentru tine, care îți gata să vină după tine chiar și atunci când ai făcut cea mai mare prostie, da? Te apără, sunt alături de tine. Apoi, zice autorul, caută să ai un Zacheu în viața ta, un păcătos, da? Un om cu care tu ai o relație, care nu-l cunoaște pe Domnul și tu îl duci pe Hristos în contextul acela. Sau, zice, ar trebui să ai și niște vipuri în viața ta. Dar interesant ce vipuri spune el aici. Trebuie să ai o Lidia bogată, dar în același timp să ai și un Lazar sărac. Adică ai oameni care te pot sprijini prin faptul că au o anumită poziție, resurse,
Dar nu te ancorezi doar în tipul acesta de oameni, ci îi cauți în contextul tău relațional și pe cei care n-au nimic ce să-ți ofere, pe Lazar care se hrănește cu fărâmiturile care cad de la masa stăpânului și câteodată s-ar putea ca să o ajuți pe Lidia să-l sprijine pe Lazar, tocmai pentru că ești într-un asemenea context. Și, mă rog, netrecându-i pe toți în revistă, autorul zice la un moment dat, și poate cel mai important mentor de care ai nevoie este paracletele de care spunea Hristos. Eu mă duc la Tatăl, dar eu vă trimit pe Duhul Sfânt, vă voi trimite un paraclete care să fie cu voi. Pentru că ai momente în viață când toți te vor părăsi. Și ne amintim de Pavel, că va scrie în Timotei lucrul acesta. Toți m-au părăsit. Duhul Sfânt va rămâne cu noi în orice circumstanță. De aceea, dacă cumva aș putea eu să concluzionez ceea ce am spus până aici, Cătălin, e foarte, foarte important să ne asigurăm că avem un context relațional de oameni valoroși cu care suntem conectați, de la care primim, la alții la care putem să oferim. Și cred că trebuie să ne întrebăm acum, care sunt oamenii de la care eu primesc acum? Îs deschis, le dau voie să vorbească vieții mele și apoi, care este Timotei al meu în care investesc? Care este omul, care sunt oamenii în viața cărora în acest moment eu mă investesc? Asta va produce echilibrul de care am nevoie pentru ca eu să mă dezvolt sănătos și la rândul meu să fiu o binecuvântare pentru cei din jurul meu. Slavă Domnului! Providențială discuția noastră. Îmi pare foarte rău că nu am fost față în față, pentru că pe lângă informația și conținutul pe care ni l-ai oferit, ne-am fi încărcat și cu energia aceasta, căldura aceasta pe care undele radio, undele acestea, internetul nu le poate transmite. Într-adevăr, Dumnezeu ți-a dat mare har și darul acesta de a încuraja. Nu știu dacă ți-am mai zis-o, dar ți-o zic eu acum. Emisiunea aceasta a fost o încurajare în primul rând pentru mine, personal, și cu siguranță și pentru cei care ne-au urmărit. Într-adevăr, foarte frumos balansul ăsta între un Timotei și de asemenea Paracletos, da? Acel mijlocitor pe care Domnul Hristos ni l-a promis. Cred că cea mai mare investiție pe care o putem face, Mihai, este investiția în oameni. Un om nu poate investi mai bine decât în alt om. Și cred că merită efortul acesta. Chiar dacă uneori și noi am dezamăgit pe alții și alții ne dezamăgesc pe noi, viața aceasta trebuie să continue. Și mă bucur că am putut discuta tema aceasta, într-adevăr. Să acceptăm ca cineva să contribuie la viața noastră, să acceptăm că atunci când greșim și chiar suntem părăsiți, cineva să vină să intervină, chiar dacă doare, chiar dacă doare unul, chiar dacă nu ne place, deranjează, cum se spune, vindecarea întotdeauna are și mentorarea aceasta și dojana că uneori are rolul acesta vindecător. Și Dumnezeu să ne ajute să facem lucrul acesta, să avem mentori fiecare dintre noi și de asemenea și noi la rândul nostru să devenim mentori. Cred că e cea mai sănătoasă perspectivă conform Sfintei Scripturi. Mulțumesc foarte mult! Cu mare drag, Cătălin, apreciez invitația ta și poate merită să spun să nu-ți pierzi niciodată inima. Nu știi unde ajunge mesajul pe care tu îl transmiți, nu știi în ce context se găsește omul și poate fi gura de oxigen de care are nevoie. Și apoi este cadrul formativ, da, despre care vorbim și Producens Media cred eu că joacă și rolul acesta, așa că eu vreau să te încurajez să continui, în ciuda faptului că poate la un moment dat nu vezi imediat rezultate sau susținerea de care ai nevoie. Cuantifică cineva la sfârșit de tot impactul pe care îl avem în viața asta. Știu că se întâmplă lucrul acesta și tocmai de aceea direcția nu este, știți, deodată îmi zic mie și le mai zic și colegilor mei, nu există decât o singură opțiune. Direcția blocată pe înainte și pedala de accelerație tot așa, blocată. Da? N-ai cum. Pe maximum. De pe maximum. La podea.
Mulțumesc foarte mult. Noi de aici ne rugăm pentru lucrarea pe care o faci, atât la Biserica Pentecostală Emanuel din Galați, pentru rolul pe care l-ai în comunitatea Pentecostală Constanța. Dumnezeu să îți dea și ție puterea și tot ce e nevoie ca să poți duce lucrările astea în care ești implicat. Știu că aveți o mișcare amplă acolo la Galați. Apropo, dacă toți suntem aici la final, știu că sunteți implicați în multe lucruri și vreau să vă felicit și pe voi pentru lucrarea media pe care o face. Se vede profesionalismul și slavă Domnului că lucrarea aceasta mass media se extinde inclusiv la nivelul bisericilor și voi sunteți un exemplu excelent pentru cei care vor să vadă cum e să o iei de la zero și să ajungi la un nivel în care, într-adevăr, se poate compara cu televiziunile mainstream, să zic așa. Și slavă Domnului. Sper că se amintești faptul că ai fost la Galați și ne-ai ajutat și îți suntem recunoscători pentru perioada aceea de instruire pe care ne-ai oferit-o. Mulțumesc foarte mult, Cătălin. Oamenii noștri continuă să investească, dar tu ai fost cel care ai dat impulsul de care era nevoie la acea vreme. Dar un lucru pe care am uitat să-l menționez e faptul că multe din resursele acestea pentru lideri pot fi găsite pe site-ul prolider.ro. Eu sunt implicat împreună cu alți pastori din România pe platforma aceasta, unde cumva ne dorim ca oamenii implicați în slujire să găsească contexte potrivite în care să continuă să crească și să primească resursele necesare. Așa se face că chiar în toamnă pregătim o conferință unde vrem să îi ajutăm să treacă sau să se mute cu biserica de la a fi orientată pe programe la o biserică care are în centru ucenicia și chiar lucrăm la un manual foarte practic care ar putea să ajute fiecare lider să implementeze ucenicia la toate nivelele bisericii. Mă bucur că ai menționat lucrul acesta, era foarte important, chiar era întrebarea mea dacă cumva plănuiți o conferință, deja ai spus-o, deci în toamnă înscrierile probabil vor fi disponibile la momentul respectiv. Anunță-ne și pe noi din devreme ca să și noi să putem populariza conferința aceasta și bineînțeles Dumnezeu să vă dea putere ca prin ceea ce faceți în grupul acesta care se numește ProLeader, că e o lucrare extraordinară, să ajungă în cele mai îndepărtate colțuri ale lumii și bineînțeles să ajute lucrarea bisericească, lucrarea creștină din România și acolo oriunde de fapt se află România, fie că e în țară, fie că e în diaspora. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mulțumesc, Cătălin. Stimați prieteni, vă mulțumim și dumneavoastră pentru seara aceasta, vă mulțumim că ați fost împreună, ați fost alături de noi, ne-ați primit în casele dumneavoastră. Noi de aici vă mulțumim și până data viitoare vă spunem la revedere!